Salutare, oameni frumoși! Ce ziceți, ce mai faceți? Sunteți bine? Sper că da. Și după clipul ăsta nu cred că o să mai fi vreo 2-3 ore așa. Și de seara o să cam aveți coșmarul, cred. Deci astăzi o să fie ceva nou. Am zis să introduc și limba mea natală în canal. De ce fac asta? Pentru că mulți prieteni m-au întrebat de ce nu vorbesc și în română, nu doar în engleză. Și am zis, bă, hai să le fac pe plat, să le fac un clip în română, să reacționez la un canal român. Paul Dadrian. Probabil toată România știe. Mult respect din partea mea pentru el. E pe drumul care îi trebuie, face ceea ce trebuie, e ce trebuie tot. Clipul de se numește Filmări stranii din toată lumea, așa că, ca de obicei, cum am obișnuit, luați-vă cana de cafea și niște floricele, ceva și să-i dăm drumul. Și a plecat clipul să-i dăm bătaie. Hai, domnul Paul, să te vedem. Oh, și dacă vă întrebați cum aud, am chestia asta mică aici. Țin de una, că na. Da, înțelegeți voi. Un pic cam tare, nu crezi, mă? Lasă și tu mai așa. Fantome, zgomote ciudate, ok. creaturi neidentificate. Alieni. Subiecte greu de crezut, nu-i așa? Probabil. Poate. În episodul de astăzi v-am pregătit o selecție de filmări revelatoare. Ok, în urma să le vizionării, vedem. s-ar putea ca subiectele menționate anterior să nu vi se mai pară de domeniul fantasticului. Cu asta ne ocupăm aici, așa că încercăm să ne dăm seama. Femeia cu picioare de țap. O filmare din septembrie 2018, distribuită pe Reddit, arată ceva aparent imposibil. Oh, băi, era să uit. Țineți aproape pe canalul meu pentru că o să vină ceva despre Reddit și de pe Reddit. Zilele următoare. Un fel de hibrid. A fost captată la 3 dimineața. Probabil venea femeia de la muncă liniștită, deci da. Nu știu ce vi se pare ciudat asta. Câinele De care din picioare mijlocul prea drumului slabe? pare la fel de uimit ca privitorii, poate chiar speriat. Uitați-vă cu atenție la picioarele femeii. Ok. Care e treaba cu asta? Parcă ar avea copită. Nu, asta se întâmplă în cauza camerei, este un glitch. E Adidas și sunt prea negri și de multe ori camera nu captează în totalitate Adidas. Mă înțelegeți ce vreau să zic. La mijlocul străzii, aceasta se întoarce. Și probabil femeia este foarte slabă și na, de aceea are picioarele așa subțiri. Însă aici, uitați, însă aici pare destul de ok, destul de normal. Probabil unghiul precedent era un pic cam aiure, dar aici pare totul normal. Deci nu văd ce este așa de speriat. Aici la fel, probabil camera se devine. Părerea mea. În folclor, creaturile de genul sunt comune.
În mitologia greacă, de pildă, satirii erau demoni ai naturii, închipuiți dansând pe câmpii, bând vin împreună cu Dionis și fugărind nimfele. Zeul Pan era de asemenea descris ca fiind jumătate țap. În mitologia romană, Faun era reprezentat ca o ființă imaginară în chip de bărbat cu coarne, urechi lungi și picioare de țap. E posibil ca persoanele din alte vremuri să fi văzut asemenea ființe în realitate? Probabil. Păpușa din Ilfov. Jackie? Anabel? Tu ești? În urmă cu 20 de ani, mama Marisei a primit de la socrul ei, drept cadou, o păpușă bizară. De multe ori, atât doamna cât și Marisa dădeau întâmplător peste... Nu mă judecați că fumez. O hobby prost. Păpușă prin casa părintească din județul Ilfov. În primăvara anului 2019, Marisa a decis să-i rotească mecanismul pentru a vedea cum reacționează. Da, nu văd ce e așa ciudat la păpușa asta, doar să rotește. Și a și menționat că are mecanism, deci... Și sunetul ăsta e strang. Aici cred că a fost ea mișcat telefonul, că nu... Ideea e că m-am simțit foarte ciudat, că nimeni nu mă credea și eu știam ce s-a întâmplat cu păpușa aia. Și acum tremur și am un tremurat așa în voce când mă gândesc. Și da, mi-era foarte teamă că o auzeam și se juca fratele meu cu ea, deși el e mai mic și nu știe povestea. Și până la urmă am reușit să scăpăm de... Dacă era ceva de genul, da, era înfricoșător, dar chestia aia... Ea e cadou de la bunicul meu, de la socrul mamei, înainte să moară. Și o chestie ciudată care s-a întâmplat, când a murit bunicul meu, fiul lui, adică soțul mamei, a vrut să se arunce într-un fel în groapă după el și cred că au avut o legătură și o conexiune foarte mare pe care a putut să o transpună în păpușa aia. Ok, da, legătura, da, dar ce legătură are cu păpușa? Nu înțeleg. Dacă știe careva toată povestea și mai are și alte clipuri, adresa de e-mail a mea este în descrierea canalului, puteți să mi le trimiteți, clipurile cu această păpușă și poate le bag în viitorul clip. Cine știe? Jen Berari a trecut prin tot felul de experiențe paranormale. Din fericire, a reușit să documenteze o bună parte din ele. Ce pula mea? Casa ei a fost construită în anii 1700. De atunci, mai mulți locatari au murit înăuntru. Pentru că e normal, 300 de ani, nimeni nu trăiește atât. Paranormalul dansa în voie. Jen a instalat mai multe camere de supraveghere. Una dintre acestea în camera fiicei sale. Într-o noapte, s-a trezit brusc pentru a-și vedea fiica în picioare, împietrită de spaimă, uitându-se la un lucru pe care numai ea îl putea vedea. N-acum nimic ciudat. Fetița a continuat să privească lucrul chiar și în timp ce era dusă afară de mama sa. Probabil era doar speriat de ce a visat. Probabil, nu știu. Băgați vă jos în comentarii prin pădurea din spatele casei, Jen a dat peste un mormânt misterios. So the bridge is also destroyed, and I came out here because I don't know if you can see that, but it says Mike. I think 43 to 54. I always assumed it was a dog named Mike, and there's other little stones. Probabil că da, probabil că nu, poate este un copil.
familia neajutorată n-a, înțelegeți ce zic. So this is the statue that's cut off. Wasn't really happy about that. But it could, you know, it's really weird. So the head got, and like, you know, it's very strange. But it starts from there, so it could be coincidental. Ce? Wow. Paul, ai ratat asta. Ai ratat-o. Ascultă. Hello. Ai ratat asta. Anyways, alright. Could be an animal. Dar nu noi. That is a little weird, huh? Poor guy. Coincidence? I don't know. Nu cred. Probabil who's Mike, dog? Cineva a dat peste ea. What's going on, guys? Help me out here. Întreaga poveste amintește de romanul lui Stephen King, Cimitirul animalelor. Privitorii sunt convinși că pe terenul femeii s-a aflat în trecut un cimitir. Jen a folosit salvia pentru a scăpa de spirit și a condus mai multe ședințe de spiritism. 80% plauzibil. Degeaba. Odată se afla singur acasă. Soția și fiica ei plecaseră în oraș. Privind monitorul, a văzut asta. Asta e ciudat, am mai văzut multe clipuri de genul. Și nimeni n-a găsit explicație. Deși erau 3 leagăne, numai unul se mișca. Drept urmare, ipoteza vântului cade. Câinii păreau să simtă și ei paranormalul. Let's go outside. Come on, let's go outside. Nu știu de ce să zic despre asta. Let's go outside. Ce ar trebui să văd aici? It looks like there's somebody in the window, but there's not. Da, e geaca din cuier. Sau ce fie aia. So here where the lights are. Ok. I am in here alone. Sigur. Hello? Niciodată nu faceți asta. Nu strigați piretele. Tu ai cerut-o. Cineva e supărat. Can you stop? Out! Ne. Oh my god, that's creepy. Crezi? This clock scared the shit out of me. Be here with me, like whatsoever. Hello? Yeah. Like, I don't know. And my reflection's creeping me out. O, ce? Jesus Christ. Ce? Out. Asta e ciudat.
I'm not bugging. Like, here's my reflection. Yo. Here's my reflection. Paul iar arată ceva. I'm not bugging. Like, here's my reflection. Look at this orb right here. Ce-am clipul în română, băi, în română. Uite orbul ăsta aici. Orb, particulă de lumină. Undeva pe aici și trece de aici până în partea cealaltă. Asta e ciudat. Hold on, I need to watch this. Guys, I wanted to show you the one, but please tell me you see that. There's something. It looks like the old man is coming out, I swear to God. Bă. It looks like the old man is coming out, I swear. Cine e ăsta? Cine e ăsta? Ce caută aici? Bă, nebunule, ce cauți acolo? Ai văzut, este de la afară. Vrea să-ți fure mașina. This is so creepy. Oh my God, big. Okay, it's okay. Holy. Honestly. Da, vreau să-ți fure mașina. Okay, let's go. În februarie 2022, niște sunete îngrozitoare au condus-o afară. Incidentul poate fi văzut din două perspective. Cea a camerei de supraveghere și cea a martorei. Auziți asta? Ce? Dar ce e aia? Câine nu pare a fi? Se mișcă iurea. Ce ai văzut? Okay, I'm only taking this video because you said when you were not here. E normal că nu sunt. Hear something, so please record it. Honey, what does that sound? N-am nici cea mai vagă idee. Oh, I'm never again. What is that? Ceva ochi, cred. Hello? Uite și vezi. Acum a fost, ți-e frică, normal că ți-e frică. Alt clip bizar. Pași. Ciudat. Ciudat rău. Despre sunetele din cer v-am povestit și în alte episoade. În filmări stranii din România, spre exemplu. Acestea continuă să se audă, iar specialiștii n-au dat o explicație definitivă încă. La sfârșitul lunii martie 2022, Laurențiu din Craiova le-a surprins.
Asta e ciudat, am auzit și eu chestia asta. Da, legat de asta se zice că sunt sunetele apocalipsei, ceva de genul, și că la al treilea o să fie apocalipsa. Când o să aud al treilea în toată lumea. Superstiții auzite din bătrâni, nu știu ce să zic. Ciudat însă. Explicațiile, deși incerte momentan, diferă. De la centura de radiații care înconjoară Pământul, la transmisiile telefonice. Ar putea. NASA spune că sunt unde radio produse de planetă, mai pronunțate în timpul cutremurelor sau al furtunilor. Cei superstițioși că sunt trâmbițele apocalipsei. Exact ce v-am zis mai devreme. Adăpostul subteran. În 18 noiembrie 2021, un YouTuber s-a aventurat pe coridoarele unui adăpost subteran abandonat. Senzația de claustrofobie ar fi fost suficientă pentru a-i face pe abonați să tremure în fața ecranelor. Dar YouTuberul a găsit în adâncuri ceva mult mai terifiant. This is the room. Close it. This is the room where I have my stuff. This is the little thing I keep my gimbal in. Chestia asta mă face să mă gândesc dacă e pe bune sau nu, pentru că el deja avea lucrurile acolo înainte să filmeze. Interesant, dar să vedem până la capăt. Băi, n-ai închis ușa aia? Alo? Trebuie să văd asta. The room. Close it. Am închis-o. This is the room where I have my stuff. Am închis-o. This is the little Deci cum s-a thing I deschis? keep my gimbal in because it's kind of fragile. Probabil mai e cu cineva sau... Sau probabil când s-a întors cu camera spre celălalt perete, am împins-o cu piciorul. Nu știu, probabil. De ce fugi? What the f... Oh. Okay, maybe I'm gonna check some other, but if I move them, they stay in place. În ciuda faptului că ușa s-a deschis într-adevăr singură, omul n-a părăsit. Nu aș fi prea sigur că s-a deschis singură. Yeah, I'm gonna go here first. Ooh, it's gross. There's water down there. And what was that sound? Nu știu. Du-te și vezi. Some sounds. Hey. And there's nothing. It's up there. There's a little window. And there was Probabil a fost o scară cândva acolo. that like has this stuff in. It's like more
little less demolished. Yeah, and this is the second entrance. Here are Până acum nimic de speriat. That scared me. Is that? Am vorbit prea devreme, nu? Okay, so N-are cum. no, wait, this. Hold up a second. Hold up a second. Stați o secundă, ceva e dubios la mijloc. Trebuie să fac asta, nu pot să mă abțin. No, wait, this. Na. No. Nu. Nu. It's not plugged in. Nu. Dacă aveți căști, băgați-le pe amândouă și o să vă dați seama de ce. Sunetul soneriei se aude din spate. Iar el când vorbește în microfon, vă dați seama că e la cel puțin 1 metru distanță de el când ține telefonul. Cel puțin. Și se aude clar cu bas. Dar sunetul acela pare mult prea îndepărtat. Deci n-are cum. Na, poate este în altă parte și nu este acela. Deci, nu știu. Nu cred. You see the wire. Okay. Și aici nu văd rostul de ce s-ar închide singur într-o cameră în loc să plece. Acum, pe bune, voi ați făcut la fel? Sau ați fi fugit mâncând pământ? Is there someone and are they missing me or something? Like that. But it stopped when I like took it out of the thing. It had to be the thing, but it couldn't. It was not plugged in. Maybe someone who like explored this place before put a fake phone in there. Nu prea cred. Yeah. But I'm now just scared that someone's here. Je tam někdo? Nu-i nimeni, normal. În cea mai deteriorată zonă a unității se afla incredibilul. And there's just no one there, so either they ran away or I don't know, they did it remotely or it's just like the phone is haunted, I don't know. Probabil nu cred că au fugit, deoarece podeaua e mult prea zgomotoasă. S-ar fi auzit. Till it's just completely on like, you know. Adică uitați voi ce e pe jos. By anything, by anything, but Aha. no. S-a ridicat într-un mod destul de suspect. După ce s-a liniștit, YouTuberul și-a continuat investigația. Want to go through here and go home. Suspect. Prea suspect. Was kind of far, but I think in this direction. Crezi?
think it was far, but okay. I have to go for my stuff, so. Am văzut ceva, dar să vedem dacă Paul a văzut. Okay, the sound was definitely from here. Nu prea aș fi așa sigur. I will cut this and pack my things and go out with you. Da? El n-a observat apariția neagră din față. Ăsta. Tipul ăsta. Cine e? Pentru că este un L, nu un C. Suntem în 2024. Încercăm să gândim logic. Dacă nu găsim vreo soluție logică, atunci credem că este paranormal. Și aici nu știu ce să cred. Există material care nu transmite lumina. Ca și ăsta. Deci, nu știu ce să zic, asta e părerea mea. Dar să continuăm. Poate e pe bune și simplu prea a paranoic. reușit să părăsească adăpostul nevătămat. Runda Fulger. Ce e asta? Și acum, o nouă rundă Fulger Ok. cu filmări stranii prezentate pe scurt. Ok, deci trebuie să În cazul în care încerc vă să întrebați cum explic sună rapid, nu? plânsetul Ok. lui Laio Rona, urmăriți această filmare Nu cred că vrei să știți. Dar să vedem. surprinsă de un bărbat în propria casă. Așa sună la Eurona. Știam că nu-i nimic acolo. Juro que escuché aquí, juro que... No mames, chinga tu madre. Trebuie să fac asta din nou. Ok. Where is it? Ascultați cu atenție. Juro que escuché aquí, juro que... Ascultați ecoul vocii lui și ecoul acelei voci. Mames, chinga tu madre. Mames. Nu e în casă. Probabil este afară sau este sunet adăugat. Nu știu ce să zic. Lăsați voi părerile în comentarii. Să continuăm. Filmarea de față arată întâlnirea pe care au avut-o niște tineri cu un așa zis skinwalker. Bă, Is that a cow? nu, coaie. What is that? Ai vacă, e nebun. Fugi. Fugi. Voi Dacă vreodată ajungeți până în America, până ținuturile acelea amerindiene, unde se zice că există prezența skinwalkerilor și vedeți așa ceva sau auziți ceva gen coiot, căprioare, cerbi și se aude din depărtare, nu vă lăsați păcăliți, cu cât se aude mai de departe, cu atât mai aproape este. Însă ăsta n-a auzit nimic.
S-a încărcat direct spre ei. Voi ce-ați face într-o asemenea situație? Fugi mâncând pământul. Cine se mai afla în pat cu ei? Bă, ce e pula? Bă! Ce... O păpușă vie? Sau un străin? Hai mă, Paul, pe bune. Care dintre variante este mai terifiantă? Niciuna. E mască. Uitați aici gura la om. Gura, ochii și păpușa și masca de asta se găsește pe Amazon. Pe bune, probabil este un tată mai nebun să râdă puțin de copii. În 2020, povestea din filmul Lights Out a devenit realitate pentru un american. De fiecare dată când stingea lumina, o entitate putea fi văzută prin casă. Dar eu nu văd nimic. Ce să văd? Nu văd nimic. Cu aia ai fumat ceva? Nu văd nimic. Vă vedeți ceva? Cu aia, ce ai fumat? Și cam asta a fost pentru astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați. Linkul lui Paul este în descriere. Nu ezitați să vă duceți acolo, să vizitați și să vă abonați la canalul lui. E wow ce face. Merită respect. Și suport din partea noastră. Și nu uitați, like la clipul ăsta, subscribe la canalul nostru. Am depășit 100 de subscriberi. Yeah, finally! În sfârșit, după multă muncă, în sfârșit se văd roadele. Vreau să vă mulțumesc pentru asta. Și încă ceva. Țineți aproape. Ceva mișto o să urmeze. Nu tai asta. Pe data viitoare.